Drumul spre insula Helgoland este un drum foarte frumos care se face cu un vapor. Helgoland este o insulă situată aproximativ la 20 de km de țăr, în largul Mării Nordului, și unde Hitler și-a făcut un bastion de apărare care supraveghea ca un pilon de apărare al întregii Germanii în partea de nord. Deci traversarea se face cu vapoare până se ajunge la insula Helgoland. Deoarece vapoarele nu pot să intre prea aproape de insulă, de pe vapor se face trecerea pe niște bărcuțe în care se face prin aruncare. Când valul se ridică sus și ajunge la nivelul ușii, marinarii te aruncă în barcă și dincolo te prind ceilalți marinari. Dacă sunt valurile prea mari, ce urmează? Și doi Parker un Oragana separat parte din insula asta de la restul de la Helgoland. O fracturat în două. Și acolo jos este First Lady cu care am venit, care este acolo jos. Könnt ihr das auch noch mal gucken? Guck, und mit dem? Schmeckt Pizza? Falafel? I have nothing available in the system. We have a computer breakdown. What's your type of aircraft? I only got Delta Echo Charlie. Please submit your call sign. Was it Delta Echo Charlie Sierra Quebec? Order, Delta Papa Bravo Squad. Delta Sierra Quebec. Acum? Să te vibrare când? Băi, nu cred. Acum. Vrei să fii un pic de dânsul? Te rog. Delta Sierra Papa, danke. Pune capacul în... Wenn du nicht mehr kochst, dann hast du nicht mehr. Ja, Am mai călcat pe el. Vouă nu mai va recomand. das konnte ich im Herbst ja noch nicht mehr. Să vii și mai aproape, mici. Place? După ala, asta a dispărut și ala se sedimente. Da. Și asta au rămas. Deci nu e vulcanic, nu e nimic, se apare sediment.
care dacă a dispărut restul de la rămas la rămas. Ja, gucken Sie mal ein bisschen. Nee, ja, so hin, nicht da, so hin, weggucken und Gesicht und dann. Da wollt ihr euch mal hinstellen? Kann euch mal ein Foto machen? Ja, mach doch mal. Halt, Mensch, Herr Ring, ich habe Sie gerade schon im Bild. Și de aici plecăm, de aici plecăm și facem, uite așa. Ce să vadă. Fine. Mai dă și din cap un pic. Mișcă, La stânga. mișcă, tipule. Așa. Am mai văzut bine. Mamiști. Uite, la fel ceva construcții. Da, da. Ai canalizare acolo. Și e parcă e o treaptă undeva acolo. Da. Uite, să fie de zi, de zi. Uite acolo un pic de canalizare. Uite, Așa, există. da, da. Ce-a putut să fie? Ăla de la al doilea până. Al doilea? Da. Wann geht's? Uite, ești chiar acum. Se vede? În care parte sunt atât? Urcă-te pe bancă, nu? Nu, merg la Mai? Da, acolo, de zi era la suspendată. Nu, hai. Și acolo a fost privire formidabilă. Da. Și acolo în față. Da. Face curățenie, ordine trebuie. Și în pene trebuie Trebuie să se facă ordine. frumos pentru foto. Vezi, parcă e dângată marea, vezi că are... Da, din diferite națiuni, diferite funduri, deci dacă mi se poate cu alții. Pentru că tot acestea este un pic... Da, nu era așa pe acolo, că așa sunt eu. Da, e un acum. Poate că e o plantă de masă care e la
Ja,